Hei, salutare, sunt Robi și am găsit la un episod de CSGO, de fapt este un casual. Scuzați-mă că nu am postat cam o zi sau două, nu mai știu sigur cât. Și am făcut doar un live mic de jumătate de oră, dar vă promit eu că de azi încoace să postez. Și nu vă întrebați de ce este deja început casual-ul, am filmat și am uitat să bifez la OBS CSGO, să filmez CSGO și s-a văzut tot ecranul negru. Și ca să mă asigur acum că filmează, dau tab un pic să vă cat ecranul, să văd acolo. Acolo sus, vedeți și voi acolo, am pus eu acolo road to 60 subscribers, pentru că suntem 54 și așteptăm numărul de 60. Dar acum s-a blocat din nou. Eu cred că ar trebui mai bine să-l mut de aici și să-l pun aici, să vedeți și voi acolo mai bine. Și da, am pus acolo road to 60 subscribers, de obicei se pune și la live, dar puteți pune, dacă vreți și aveți un canal de YouTube, puteți pune și la videoclipuri. Și da, am zis în principiu că nu vreau să fac competitiv, pentru că și așa încă nu am ăsta rankul acela și vreau prima oară să fac alea 10 competitive, să le joc cât de bine pot eu, să-mi dea un rank mai bun. Și sincer cred că v-aș cam plictisi la 40 de minute de un match, așa mai bine maxim 20 de minute un match de casual și toată lumea este mulțumită, nu se plictisește nimeni și eu zic că este mai bine. Ok, aici am avut o gafă și eu, dar nu știu, de la timpul plătesc răcut de sortul, pentru că uneori prin niște hituri foarte bune. Ăsta nu l-a prins smoke, întrebați-l că eu nu știu cum. Stai să văd dacă m-am văzut prin smoke. Ok, nu m-am văzut și mi-a dat și cap. Ok. Am ce fățare asta. Ok, hai că văd că am murit deja de 2 ori. Bun. Ok, puțin bun. Stați să beau și o gură de Nesty, pentru că de data asta scură mine. De fapt ceară. Dar azi cum am stat la calculator, mi trebuie și mie ceva pe aici ca să nu tot duc după el. Ca și cum aș face un like să-mi pun apa sau sucul acolo. Mi-am pus de data să Nesty. Ok, nu-i problemă. Ok. Nu știu cât am să joc, nu știu dacă am bani. Perfect am. Ca și desert. Plății desert pentru că am avut o fază în competitiv, am făcut 2 kill-uri parcă, nu știu sigur. Deci eram pe lângă un pit, am dat un headshot instant și al doilea headshot instant, deci din 2 tipuri am făcut 2 kill-uri cap. Și după aia am mai dat puțin damage la unul și am murit. N-am mai reușit să mă fac mai mult. A fost de ajuns, am câștigat runda, am făcut MVP și am câștigat și meciul. A fost bine, a fost ok. Are mai mult damage. Ok, văd pe ăla acolo, dar dacă s-ar da jucătorii mei, ar fi minunat. Și nu prea joc eu cu desertul când am armă, dar acum. Hai frate, ne bată ăștia. În spate aparent. Ținem aici. Uite-l. Ok, am murit ai noștri. Păi trebuie să merg, că mi-e spawnarea mereu. Bine că eu aș fi mult mai bun, dar uitați aici cum am tras. Dar ce tot vor ăștia să-și dea pe kick-uri? Ok, GG-le. Nu-ți dau un pic așa un bloc. Desert și Galil. Hai, perfect, acum să mai mult cu desertul, dacă am Galilă. Pentru că nu prea îmi place Galila. Dacă pierd asta este, eu încerc să câștig, dar nu tot timpul îmi iese. Nu.
Hai bă, mai dăm ras toți. Dacă nu măriți pe ăla, adică hai că vin. Nu mai vin, hai că deja s-au luat ai mei aici pe coajă. Hai boss, mai vreau aici. Ne băgăm Ruschi Sârna. Da, mulțumesc, ne băgăm Ruschi Sârna, îmi dă flashbang și mor. M-am întors acolo, dar n-am nimerit eu pe unde să merg. Urăsc, frate, când ne bat ăștia așa. Nu putem să fac, cel puțin eu, nu pot să fac niciun kill. În fine. O să fac eu vreun kill. Sper. Hai, frate, odată că e clar că nu dai tu clutch contra 5. Nu dai tu ace, deja. Ok, gigeluș. Nu-i dat kick. Nu! A dat F1 din greșeală. Bă, nu vreau să-i dau kick. Suntem 9 noi și ei sunt 10. Afa. Am dat... Vreau să dau F2 și am dat din greșeală F1. Nu știu sigur încă, în seara asta să-mi vină mesajul cu programul de antrenament pe săptămâna viitoare, dar vreau să vă anunț că de joi voi fi plecat la Brașov până duminică, deci nu voi posta din nou, dar probabil mâine, adică luni, nu voi avea antrenament și voi face un live de dimineață. Acum oricum o să am un pic ceva genul video informativ, dar da. În fine, taci, mă. Ok, deci sper ca luni să nu am antrenament, adică da, vreau să fac și un live așa și o să-l fac de dimineață de la vreo, nu știu, 10, un sfert, 10 jumătate până pe la vreo 12, cam așa, probabil, sau nu știu sigur, dacă nu voi face mai la amiază și da, în care va fi competitiv, nu știu dacă o să pot face, pentru că probabil o să am cooldown-ul ăla că am câștigat 2 meciuri. Nu știu, deocamdată am câștigat doar unul, dar dacă o să-l joc mâine, degeaba. Pentru că o să pot juca doar un meci, așa mai bine joc niște 1 versus 1. Dacă vreți băgăm și niște Minecraft. Omegle nu. Aș putea face Omegle, doar că nu vreau să iau strike. Bătaie porno și de-astea. Deci, da. Deci, gândiți-vă că eu n-am făcut nimic tot meciul. Dă-mi bă și mie niște bani să merg și eu ceva. Un desert și încă ceva. Bă, perfect, măcar acum mi-ai dat ceva. Vreau seringă totuși. N-am o bombă. Spălați-vă pe cap cu ea. Ar trebui să stau cu seringa eu pe mine, dar... Trage! Bomba! Întrebare, noi de ce mai suntem 7? Sau cât suntem? 7 și ei 10. Logica asta nu o înțeleg. Aoleu, vere, oh! Hai frate, că ăsta deja e pur. Adică totuși acum. Uitați la ea, frate. Am dovada pe filmare, deci. Adică nu sigur că are hack, dar îi dau report. Mie nu-mi pasă. Report. Wall. No another hacking. Gata. Wall. Care sau care. Nu plătesc eu nimic. Dar eu cred că are, frate, pentru că pe unul l-a lăsat foarte rău și pe mine m-a omorât cap. Sau ce mi-a dat, nu știu. Deci gândiți-vă că eu din... Până acum în 7 runde n-am făcut nimic. Deci efectiv nimic. Uitați acolo, 0 cu 0 cu 6. În fine, v-am spus, acesta este mai mult un video informativ, dar am să încerc să fac și eu ceva pe aici, că nu totuși. Bă, mai mulți bani, te rog, un ban de AVP, că nu mai mi-au desert. De AVP, dacă îmi dai 4700, și fericit. Nu mai dau bani de AVP. Îmi iau o seringă și stau pe mid. Ăla probabil are AVP, dar mă tentează, hop.
așa, nu? Bă, nu știu, ia să merg cu echipa. Totuși, că nu vreau să mor. Bă, nu mai trage, mă. Aici nu cred că e nimeni. Sau uit, și nu mai miloase! Fuck! Nu! Ce prost am fost aici. Oho! Adică n-a fost bulan, dar totuși am închinuit. Hai că aici nu e nimeni. Dacă mă bag aici rapid. Sper să nu vină pe aici. Na, ok, deci știam. Vedeți cum a venit. Bă, pe nimeni nu venea cu țintă aici la mine. Dar, în fine, măcar am făcut un kill și eu. Și da, ăștia-s buni, frate. Noi suntem 3, 6... Stai. 3, 6, 9, 10... În fine, suntem toți la egal. Bară. Bine, mă taci. Bă, mai trebuie 100 de dolari, frate. Nu, deci. Runda asta, să joc mai mult. Prodigal. Deci, cel puțin încerc, dar nu zic eu Prodigal, da. Încerc să fac măcar 2 kill-uri. Dacă nu mai bag una și așa una cam. Da, nu mai puteți nimic acum, că și așa e pe final. A, nu pot singur dacă dau de mai mult singur. Nu o să amestec acum, frate, runda. A, păi ok, s-au amestecat rundele. În fine, stați mai să văd și de cât timp filmăm, pentru că nu o să stau să-l termin și meciul acesta. Ok. Acum, sau da scramble, acum e mult mai corect, cred. Bă, dar nu mai votați, să dați că... Ce-i asta? Aoleu... Tată... Nu mai dați scramble! Bă... Ok, ne cam și cu acest episod, nu uitați dacă v-a plăcut să apăsați un de like, de subscribe și să vedeți pe prietenii voștri. Vedeți ce fac oamenii ăștia, dau scramble, efectiv, deci nu mai putem juca. Am filmat 13 minute. Acesta a fost mai mult un video informativ, eu v-am lăsat, pa, pa!